În satul Țaul din Dondușeni se află cel mai mare parc dendrologic din Republica Moldova și al treilea ca mărime din Europa de Sud-Est. Sădit acum un secol, acesta cuprinde zeci de specii de arbori și arbuști aduși din toate colțurile lumii, salcăm din Japonia sau brad din Canada. Perla arhitecturii peisajistice din acea zonă este conacul Pomer, construit într-un stil brâncovenesc cu unele nuanțe din timpul epocei victoriene. De-a lungul timpului, acesta a devenit mii de turiști și a devenit cartea de vizită a regiunii. Localnicii, plini de mândrie și bunătate, spun că s-au născut în cel mai frumos loc din lume. Satul Țaul este frumos, minunat. Dumnezeu așa a vrut ca să vină în acest sat oameni gospodari, oameni buni. La 200 de kilometri de capitală, în satul Țaul din raionul Dondușeni, se deschide o priveliște ce îți taie respirația și te face să te simți parte a unui film de epocă. Aveți în față moșia bancherului rus de origine franceză Andrei Pomer din Sankt Petersburg. Pomer, care era căsătorit cu basarabeanca Alexandra Bogdan, fiică de boier, a cumpărat proprietatea de la un moșier din localitate. Anume, ea a fost cea care l-a convins pe Andrei Pomer să procure această moșie. Iar în 1901 a început construcția uriașului complex. Pe lângă conacul Pomer, cel mai impunător edificiu, executat într-un stil brâncovenesc, cu câteva elemente din arhitectura victoriană, există și trei clădiri pentru oaspeți. Au mai fost construite, printre altele, grajduri, depozite, un turn de apă și beciuri, care s-au păstrat până în prezent. Timp de 3 ani a fost plantat și parcul. La periferia parcului au fost plantate specii autohtone, care sunt rezistente la condiții climatice. Iar în interiorul parcului au fost plantate plantele mai puțin obișnuite, exotice pentru flora noastră. Parcul Țaul este cel mai mare parc dendrologic din Republica Moldova și are o suprafață de 62 de hectare. Majoritatea arborilor și arbuștilor care au fost plantați aici în urmă cu 100 de ani s-au păstrat până în prezent. Aici avem salcâmul japonez, catalpa, numeroase specii de foioase și de conifere nemai întâlnite la noi. Cel mai cunoscut conifer este bradul Douglas, adus din Canada. Bancherul Pomer a construit în sat un punct medical și prima școală, care astăzi este sediul primăriei. În perioada celui de-al doilea război mondial, familia Pomer s-a refugiat la București și a ordonat demolarea conacului. Localnicii însă s-au împotrivit și acesta a fost păstrat în mare parte, fiind distruse doar două aripi ale edificiului. În 1977 se pierd urmele boierimii și complexul ajunge în gestiunea autorităților. La muzeul din localitate sunt expuse câteva obiecte din moșia boierească. Câteva farfurii au fost aduse din conac, ele au mai fost cât de cât renovate. Fostul angajat al complexului Pomer, Alexandru Grama, a scris și o carte despre parc, conac și sat numită Fântâna Babii Ileana. Pe vremuri, el era responsabil de crearea spațiilor verzi din parc, iar în lucrările sale a descris istoria locului, întâmplările de acolo și propriile trăiri. Alexandru Grama a publicat cartea la vârsta de 88 de ani, iar peste 3 ani a decedat. Fiica sa, stabilită în Italia, a fost cea care l-a ajutat ca lucrarea să fie tipărită. Tata totdeauna și-a iubit satul, a iubit oamenii din sat. La sfârșitul cărțului acesta este un fel de mini-roman, care se numește Milionul sau Amintiri despre conacul cu parc din Țaul. Și acolo sunt toate amintirile de tatălui meu despre cum s-a născut parcul. Cel mai mare vis al primarului, care a venit în satul Țaul la vârsta de 15 ani și a rămas aici fiind îndrăgostită de loc, este să renoveze complexul Pomer. Pentru asta, el a elaborat proiectul de reabilitare a conacului și a unei părți din parc, unde fiecare copac ar urma să fie sădit cum a fost inițial. Am găsit finanțări ca să facem proiectarea la conacul boieresc, proiectarea la parcul de sus și proiectarea la gardul, că de acum ai finalizat cum a fost așa la boier și totodată fosta școală a boierului. Acum înaintat la proiectul transfrontalier cu județul Iași. Îndrăgostiți de parcul Țaul și soții Guțu au deschis aici o pensiune deosebită, unde turiștii au parte de terapii cu albine.
Uite, am construit pensiunea noastră în care avem Casa America, căsuțele cu somn pe albini, avem 6 căsuțe de cazare, avem Casa Mare. E plăcut oamenilor, ne-i plăcut și nouă că între turiștii locali, între turiștii străini. În satul Țaul sunt peste 3300 de oameni care sunt la fel de frumoși ca și zona în care trăiesc, veseli și talentați. Palatul de Cultură, unicul de felul său care există în satele din țară, este și astăzi plin de viață. Te vezi o dansatoare profesionistă? Da, îmi place. În anii 80 noi eram numiți Filarmonica din Nord a Moldovei. Conacul lui Andrei Pomer face parte din lista monumentelor de arhitectură de importanță națională.